Salut, sunt Alex de la OneMobile și vreau să-ți arăt un produs nou care l-am adus pe site-ul nostru pe 15lei.ro. Este vorba despre un mousepad, haideți să facem și un unboxing. Este vorba despre un mousepad puțin mai mare ca și dimensiune, adică de 80 de cm pe 30 de cm cu grosime de 2 mm. Uitați aici ce un mousepad frumos. Dacă ai nevoie pentru biroul tău, cu culori super frumoase, pentru gaming, pentru orice, cu margini cusute pentru a preveni ruperea și este frumos, este un transfer termic la culori în sensul că nu se va decoji. Așa că dacă ți-l dorești, îl găsești la prețul de 24,99 de lei pe site-ul nostru www.15lei.ro. În primul comentariu am să-ți las și un link spre site-ul nostru, inclusiv spre produs. Așa că te așteptăm pe www.15lei.ro. Nu uita, cele mai bune prețuri.